Deci astăzi facem un nou vlog. Să întorc camera pe spate. Plus tricou, plus pantaloni. Să încerc acum. Primul începem cu tricourile. O să le așez repede ca să vă arăt. L-am început. Deci din ăsta cu crocodil. Din ăsta. Sar din ăsta. Hai să asculți. Decideți. Deci că să luăm pe ăsta pe scoasă la bă. Au venit pantalonii ăștia tăiați ăștia. Hai să vedem care e de decideți. Bun, să-i luăm pe ăștia, pa. Acum o să vedeți, sunt îmbrăcată. Pe ăștia sară ăștia, am ales pe ăștia. Și acum o să facem și un păr frumos. Și dacă am ales pe ăștia să facem frumos, să fie testat.